emisiuni. Suntem acum în legătură directă cu Iosif Prodan, jurnalist cultural. Bună seara! Bună seara, mulțumesc de invitație. Bun, ce-i cu... Văd că sunteți semnatar al scrisorii. De ce? Sigur. De ce vine scrisoarea asta în contextul ăsta în care se discută intens despre Iași, capitală culturală? Cred că sunt două motivații aici. În primul rând, Asociația DARTA, care este prima semnatară a acestei scrisori, tocmai s-a înființat luna trecută și despre asta poate să vă spun mai multe, Eduard Fiuciu, care este în platou. Este o asociație independentă, neafiliată politic, care vrea să dezvolte niște proiecte absolut normal, numai că se lovește de o viață culturală care are niște tare, are niște modalități de a funcționa care nu sunt tocmai normale din punctul nostru de vedere. Și al doilea rând este toată discuția asta despre candidatura Iașiului la titlul de capitală culturală europeană, care părea că merge într-o direcție în regulă, dar vedem că în fiecare săptămână apar noi știri și evenimente care de fapt nu sunt în regulă și nu rezonează în niciun fel cu ceea ce își doresc de fapt artiștii ieșeni și oamenii implicați în acest domeniu. Și în concluzie noi am trimis o scrisoare deschisă în care am identificat 3 puncte mari care ar trebui schimbate sau la care ar trebui să se lucreze în viața culturală din Iași. Da, spuneți-mi ce ar trebui să se facă, cel puțin pe proiectul Iași, capitală culturală europeană? Concret. Bun, concret e chiar foarte simplu, chiar mâine, de exemplu, s-ar putea, nu știu dacă telespectatorii știu, astăzi a fost data limită de înscriere pentru postul rămas liber de director executiv al fundației care coordonează toată această candidatură. Mâine, de exemplu, fundația ar putea trimite un comunicat de presă în care să spună: s-au înscris 10 indivizi, da, cu nume și prenume, urmează în următoarele 5 zile să-i chemăm la interviuri, să-i evaluăm, în fine, să descrie procesul. Adică să fie ceva, o decizie transparentă, nu? Exact, să afle toată lumea ce se întâmplă. Este unul din punctele pe care noi l-am identificat în această scrisoare pe care am trimis-o public astăzi. Și este foarte simplu, adică atâta timp cât sigur te dorește ca acest concurs și multe alte decizii care se iau să fie transparente. Deci nu este imposibil, nu cerem ceva ieșit din comun. Mi se pare absolut normal să știm, de exemplu, mâine dimineață câți oameni s-au înscris pentru acest post. Să știm cu nume și prenume. Voi spuneți aici în scrisoarea asta, și am citit ceva mai devreme, înainte de a intra în legătură directă, credem și afirmăm public că postul va fi ocupat tot de o persoană cu relațiile necesare. Păi da, pentru că timp de 2 săptămâni sau o săptămână cât a durat de când s-a anunțat că acest post este deschis unui concurs, între ghilimele, considerăm noi, nu știm decât 2 criterii pe care un posibil candidat ar fi trebuit să le îndeplinească. Unul, să fie absolvent de studii superioare, ceea ce este lamentabil să cere așa ceva în 2015, când toată lumea are studii superioare. Și a doua condiție era să aibă experiență în management cultural. Ceea ce e iarăși vag, adică nu știm de fapt ce înseamnă experiență în management cultural. Deci 2 condiții foarte vagi în care oricine se putea înscrie, ceea ce nu este în niciun caz benefic pentru a găsi un om serios pentru această poziție foarte importantă. Adică suntem pe ultima 100 de metri până la depunerea dosarului de candidatură și noi căutăm oameni după niște criterii foarte vagi care pe noi, pe mine personal și pe celălalt semnatari scrisorii, ne dau de înțeles că de fapt se caută sau se încearcă, da, ca acest post să fie ocupat tot de o persoană cu relațiile necesare și tocmai de asta cerem. Mâine, de exemplu, cer public să se publice, să fundația să dea un comunicat de presă exact ce persoane s-au înscris, măcar să le știm. Bineînțeles, ulterior, care a fost, nu știu, un clasament, da? Da, spuneți-mi, a fost, da. Sloganul fața răsăriteană a culturii europene, cum sună? Nu, asta este, nu, e lamentabil, iarăși nu are nicio legătură, la fel ca și logo-ul, sunt 2, adică și conceptul și acest logo sunt ieșite de nu știu unde, n-au nicio legătură, nu cred că cineva în Iașul ăsta poate să spune că, dom'le, da, am înțeles sau rezonez în vreun fel cu aceste 2 chestiuni. Nu, sunt niște erori venite nu neapărat dintr-o rea intenție, cât dintr-o lipsă de profesionism a celor care s-au ocupat de asta.
atât domnul Cântec cât și domnul Dan Doboș, care sunt singurele figuri pe care noi le știm ca public, că fac parte din această fundație, nu au experiență nici de branding, nici de marketing, nici de advertising, care erau absolut necesare. Vorbim de concept, de logo, de brand. Astea sunt niște termeni la care niște profesioniști ar trebui să lucreze. Da? Deci noi asta cerem, asta al treilea punct. Lăsați profesioniștii să-și facă treaba. Da? Adică să nu mai parazităm toate pozițiile astea și că știm noi, că noi ne-am ocupat până acum și lasă că scoatem noi un concept și ăla e. Da, și o ultimă întrebare, ce șanse credeți că are Iașul? Deja timpul trece, lunile trec, ar trebui să depunem în câteva luni dosarul de candidatură, dar vedem că lucrurile noi ori becăim, încă nu prea știm ce... Da, aici sunt două idei care circulă momentan în spațiu public, să spunem. Una ar fi că după, la o analiză la rece, nu avem nicio șansă, pentru că nu avem o fundație care coordonează cum trebuie acest context. Viața culturală din Iași nu este la un nivel atât de ridicat încât să poată gestiona o astfel de candidatură. Deci, la o primă impresie, la o primă imagine, nu avem șanse, comparativ cu Clujul, de exemplu, care stă mult mai bine. A doua chestiune ar fi că e posibil să fie o decizie politică. Adică partidul la guvernare să aleagă în funcție de niște interese pe care noi nu le știm, ori Craiova, care are relații foarte bune la București, ori Iași, să zicem. Deci aici suntem. Deci am avea o șansă mai degrabă pe politic, din nou pe relațiile politice și nu neapărat pe meritul nostru. În aceeași logică, da, exact, în aceeași logică pe care am combătut-o și noi în scrisoarea pe care am dat-o publică astăzi. Este inacceptabil să se mai continue tot cu noi și noi numiri de oameni politici. Uitați-vă, unul din lucruri, aș vrea să mai spun, a ajuns într-un asemenea hal încât oameni care deja ocupă niște poziții de conducere li se dau alte poziții, da? Și domnul Cântec și domnul Dan Doboș sunt deja directori a două instituții publice, da? Și acum sunt directori și la Fundația Culturală. Deci, practic, nu mai sunt oameni pentru câte posturi de conducere. Am înțeles. Da. Bine, mulțumesc tare mult pentru intervenție. A fost Iosif Prodan, jurnalist cultural.